Bună ziua și azi facem al 8-lea tutorial pe Rebis Coding. Și hai să dăm drumul! Deci, la ce level am rămas? Păi, parcă eu mi-am că am rămas la 31. Hai să vedem! Da, aici am rămas. Cum îl facem noi pe ăsta? Întâi, dacă dați de bara asta în jos, aveți repeat while mai jos. Și luăm repeat while și din categoriile astea luăm Goar nu este făcut, schimbăm de aici, nu este făcut. Și luăm așa, nu este făcut. Merge în față. Și dacă este pe un above orange tile, în ce direcție se rotează? În stânga sau dreapta? Păi dreapta. Ok, atunci spunem dreapta. Și încă un if above purple tile, turn left. Și acum luăm, dacă este above a rabbit object, adică un obiect ăsta de iepure, cum e lacul ăsta, fierăstăul ăsta, hârtiile genice, ăsta. Și o punem aici. Și punem în ea vacuum, adică să le aspire. Și ia să vedem. 12 din 12, nu uitați. Ia să dăm un pic mai repede. Ok, deci a aspirat 2. S-ar putea să meargă. Și a mers. Dăm next level. Cum facem noi pe ăsta? Păi hai să facem la treabă. În primul rând, luăm repeat while. Dacă nu este făcut, merge în față, move forward, drop a sausage, adică pune un sausage la încărnat, după aia și aspiră și spune dacă poți să te întorci, can move right, turn right. Dacă poți să te întorci la dreapta, la stânga, întoarce-te la stânga. Și asta de merge. Și uite, 11 din 12. A dat un cărnat pe hârtie genică. A pus pe buton. Hai să dăm un pic mai rapid. Și a dezactivat bateria 1. A sprat-o și pe aia. Bateria 2 a dezactivată. Ar putea să meargă, văd. Dar ia stai un pic. Putem să o facem fără un bloc. Cum trebuie să se întoarcă? Păi trebuie să se întoarcă la dreapta. La infinit, adică uitați. Aici se întoarce la dreapta. Aici se întoarce la dreapta. Și
Și când e aici se întoarce la dreapta. Deci numai la dreapta. Și 8 blocuri din 12. Wow. M-au destinat aici. Wow. Și a mers. Next level. Am ajuns la sandbox. Wow. Ultimul level. Nu ai niciun level pe aici. Wow. Cât de tare. Am făcut 96 de steluțe din 96. Wow. A zis așa că ai deblocat sandbox-ul. Acum, levelul ăsta nu poți spui câte blocuri vrei. Wow, tare. Cum îl rezolvăm noi? În primul rând, mamă, ce mare este. Avem if else chiar. Tare. Stai un pic. Ne-a dat toate chestiile din tot jocul, toate blocurile. A dat și chestiile să aspirăm. Uitați aici capcana. Chestiile aspirăm, bucățelele, să apăsăm butoanele, mașini de spălat care se duc iepurii. Dar iepurile astea cum poate stea în spațiu? Nu există gravitație în spațiu, dar în fine. Haideți să rezolvăm, să-l facem în filmulețul următor. Hai să rezolvăm. Repeat while, luăm așa, repeat while. No. Above, nu. Ăsta-i blocul ăla în care zice că nu, dacă nu este făcut. Nu-l avem. Ciudat. Și hai să luăm așa. Repeat while sau nu, repeat until. Dacă este until above purple tile. Trebuie să meargă una, că să apese pe asta. După ce s-a întors pe asta, sur right, încolo. Drop a sausage. Nu e așa, trebuie să meargă una și după aia drop a sausage. Ia merge. Nu repet cât timp. A mers. Da, nu l-am rezolvat pe tot. Sau acest level o să-l rezolvăm în filmulețul următor și nu în acest filmuleț. Și vă rog dați un like și subscribe în acest filmuleț. Dacă aveți de scris un comentariu, scrieți-mi. Și
și la revedere!